Bună ziua tuturor! Vom face primul test al mașinii. Abia am pus-o în funcțiune. Avem și telecomandă de mișcare. O să tăiem un cerc cu diametru de 40. Avem sursa mică de 65 de ampere, sidată la 60 de ampere acum. Așa. Cu diuză de 1,5. Vom tăia un cerc. Așa. Și dăm start. Dăm start, cut, ok. Avem o tăiere perfectă. Avans de lucru 3 metri pe minut. E foarte bine, zic eu.